Soțul meu face parte din categoria bărbaților care nu prea își bagă nasul în treburi de femei. Nu are idee cum se spală un tricou și până termină de spălat o farfurie consumă 20 de litri de apă cel puțin. Nu cred că știe exact cu care soluție se spală geamurile și cu care parchetul. Face niște grătare de stă mâța în coadă, dar nu se descurcă să facă o supă. Dacă îi se rupe un nasule la cămașă și nu sunt acasă, moare cu el în mână pentru că nu știe să-l coasă. Dar este plin de bunăvoință și vrea mereu să mă ajute și să-mi facă surprize. Ceea ce voi povesti s-a întâmplat în primul an al relației noastre, pe data de 8 martie. Am rămas peste program să rezolv o problemă de serviciu și am ajuns pe la ora 19 acasă. Eram ruptă de oboseală. Mă treceau fiori gândindu-mă că trebuie să fac ceva de mâncare pentru familia mea. Aș fi vrut mai degrabă să mă arunc în pat așa îmbrăcată cum eram și să dorm până a doua zi. Când am intrat în casă, Mihai al meu mă aștepta cu un buchet de flori în mână, așa cum ar trebui să facă orice bărbat pe data de 8 martie. Făcuse ordine în casă și pregătise o masă deosebită, cum văzuse el prin filme. Friptură aburindă, salată potrivită exact de sare și acreală, lumânări aprinse în mijlocul mesei, vinul numai bun de pus în pahare. Era și el epuizat pentru că înroșise telefonul tot cerând sfaturi de la mama lui, dar reușise să o scoată la capăt cu brio. M-a emoționat peste măsură gestul lui, mai ales că știam cât de tare evită să gătească. Înainte de orice altceva, m-a trimis la baie să mă relaxez. Cada era plină cu apă caldă și acoperită de o spumă parfumată. În jurul căzii erau lumânări parfumate. Am lenevit în apa înspumată o vreme, apoi m-am întors în sufragerie. Acolo era și cadoul lui pentru mine, pentru ziua femeii, frumos împachetat. M-am simțit răsfățată, m-a înduioșat până la lacrimi gestul lui. Ne-am așezat la masă. Aveam și muzică, aveam și friptură delicioasă. A pus și câte un strop de vin în pahare. Părea să fie seara perfectă. Am mâncat, am râs, am povestit, am băut un pahar de vin. Entuziasmat, mi-a mai turnat un pahar. Vinul era bun, atmosfera plăcută, nici nu știu când am terminat și al doilea pahar. M-am ridicat de la masă, am aprins o țigară și m-am așezat pe fotoliu. M-am trezit dimineața în pat când a sunat ceasul să plec la serviciu. Oboseala și al doilea pahar de vin au stricat cea mai frumoasă seară din viața mea, făcându-mă să adorm cu țigara în mână pe fotoliu. Niciodată de atunci Mihai nu mi-a mai făcut asemenea surprize complicate. Vă doresc să aveți o seară de 8 martie minunată, perfectă, nu ca a mea, și toate serile voastre să fie cât mai frumoase. La mulți ani, doamnelor!